Poftiți, intrați și cumpărați, avem de toate. Poftiți, intrați și cumpărați, avem de toate. Avem paștet și păstări, soc și campot, avem catlete, posmaci, piceni, păpușoi, avem și moare și plinele, și scrop și covrijei, avem povitlă, gălușii și pâini cu unt, avem harbuș și cartofi, cu urechi și chiperi, avem și poamă și ferjă, goldani și prăsade, avem chiptele și spirit, chisel și jele, avem și șuși și colivă, și plachii, tocmaj, avem și murături alade, sâr, colțunaș, pilimeni, oloi, chefir, patlajele, mărar și pătrunjel, apelsinii, mandarinii, vărzări și cârnați, macaroane și șubă, și babă și siroc, și grecică și malină, și sous și fasuli, și bivă și tarancă, și icri negri must, seliotcă și ouă, canteti și breanici, zefir și slănină, avem șoric și bitoci, aguti, gutui, bastonaș și chercules.